Salutare tuturor, eu sunt AK Free Poison și bine v-am regăsit la un tutorial pe acest canal. Astăzi o să vă arăt cum să vă puneți facecam la videoclipurile voastre de pe Android și cum să editați în așa fel încât să vă meargă facecam-ul pe Android la videoclipurile voastre și v-aș ruga să apăsați butonul de like, să mă motivați pe mine enorm de mult să continui. Și da, prima dată intrați în magazin Play. Aici vă dă pe pagina de Home, adică ceva de genul ăsta. Și acum voi trebuie să intrați aici la Search în magazin Play și să scrieți Floating Camera, Floating Camera. Apăsați aici, după care a doua aplicație este cea bună, adică aceasta. O descărcați și aplicația asta vă folosește să vă puneți facecam-ul dacă aplicația voastră cu care filmați pe telefon sau tableta dumneavoastră nu vă permite să activați facecam-ul. Și este foarte bun pentru că și eu folosesc această aplicație și o recomand foarte mult să o folosiți. După care a doua aplicație care o folosesc eu este Mobizen, cu care filmez. Voi puteți folosiți aplicația care o folosiți voi zi cu zi când filmați pe Android. Eu filmez cu aplicația mea care o folosesc mereu, Mobizen Screen Recorder. Aceasta este aplicația, pentru că am un Android 4.4 și nu prea am cum să-mi instalez altă aplicație, pentru că aplicația precedentă cu care filmam îmi dădea crash în ultimul timp și n-am mai putut să mai filmez cu ea. Așa că vreau să vă spun că eu această aplicație folosesc, o instalați dacă doriți și dumneavoastră. Dacă nu, folosiți aplicația voastră. V-am mai spus că puteți să folosiți aplicația voastră, nu este neapărat să folosiți Mobizen-ul. Și acum o să pun puțin pauză la filmare și o să fac câteva screenshot-uri. Ce trebuie să faceți în Floating Camera ca să vă meargă. După care intrați pe Google Chrome și scrieți Facecam Border, dați căutare, după care intrați aici și să vă apară diferite facecam-uri. Trebuie să fie neapărat template, adică să n-aibă niciun fel de nume, borderul care vi-l alegeți voi pentru facecam, fiindcă altfel nu o să vă meargă și o să vă apară acel nickname de la borderele template. De exemplu, eu folosesc, să găsesc imediat, o să vă arăt borderul care îl folosesc eu. De exemplu, acest facecam border care dați aici și îl descărcați, țineți apăsat, o să vă apară descarcă imaginea, dați pe prima, o descărcați, după care
După ce ați descărcat aplicația, intrați în PixLR, adică în această aplicație. După care, după ce ați intrat în magazin, după ce ați intrat în PixLR, pardon, încărcați Facecam borderul dumneavoastră și după care, după ce l-ați băgat, dați aici pe text, vă scrieți numele vostru, de exemplu eu îmi scriu numele EK, pentru că acesta este numele meu de pe YouTube. Vă alegeți cum vreți să arate, ce design vreți să-i dați la scrisul dumneavoastră. Eu o să-l dau pe acest design, o să-l aleg. E destul de fain. Acum eu o să-mi aleg o culoare care doresc eu, de exemplu o să-mi aleg roșie, să zicem. După care o să dau la blend. Vă puneți și voi aici doar dacă doriți blend. De exemplu, eu o să dau la stroke. Și să dau la amount la maxim. La shadow o să pun un shadow alb. După aceea orientation o să las orizontal și bag puțin blend să arate așa mai șmecher. După care îl fixez. Și acum gata, este gata Facecam-ul dumneavoastră. Acum dați aici, îl salvați în galerie și acum o să vă arăt cum să îl editați ca să vă meargă. Și acum, fraților, uitați în Power Director sau în aplicația cu care editați dumneavoastră și selectați aici videoclipul. De exemplu, eu selectez videoclipul acesta cu Minecraft în care am avut Facecam. Și de exemplu acum, după ce am pus videoclipul, vedeți și voi că merge. Nu este niciun fel de problemă. Haideți să dăm un pic sonorul mai tare la acest videoclip. Gata. Am făcut mai mare puțin videoclipul pentru că era prea mic. După aceea, după ce v-ați pus clipul dumneavoastră, selectați aici Image, vă duceți la imagini, dați pe plusul ăla, o adăugați. După ce ați adăugat acest minunat Facecam, îl fixați pe Facecam-ul dumneavoastră de videoclip. Și ar trebui să arate cam așa. Nu prea m-am chinuit eu să pun Facecam chiar atât de bine, deoarece trebuie să stau ceva mai mult timp ca să îl fixez mai bine, să iasă perfect sau aproape perfect. După aceea, după ce v-ați pus Facecam-ul dumneavoastră, vedeți și voi
cum arată, se aude bine, are și facecam și am pus și borderul. Acum dați aici, dați salvați, după ce ați salvat-o dați pe produce video, după aceea o share-uiți în calitatea care doriți dumneavoastră, pe YouTube sau pe altă rețea de socializare sau orice altceva, nu contează. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Pentru că m-ar motiva enorm de mult să mai fac videoclipuri de acest gen. Eu am fost AK, Free Poison și noi ne vom revedea data viitoare cu un nou clip. Pa, pa! Și sper că v-a plăcut.